Salutare! În acest episod vă voi arăta cum putem duce o simplă supă cremă de conopidă la un alt nivel. Supele creme pot fi gătite cu sau fără smântână, unt sau brânză. Iar atunci când le folosim, dăm o cremozitate extra supei noastre. Putem folosi orice fel de legumă pentru a pregăti supă cremă, un mix de legume, sau atunci când alegem să facem o supă cremă de culoare mai deschisă, precum cea de astăzi, folosim doar ingrediente deschise la culoare. Putem face o supă cremă de brocoli sau un amestec de brocoli cu spanac sau alte verdețuri. Dacă vrem să facem o supă cremă de culoare roșie, putem folosi ardei capia sau ardei gras roșu. Totodată putem folosi dovleac sau cartofi dulci pentru a obține o supă cremă portocalie. Important este că în fiecare supă, pentru un gust mai intens, folosim ceapă și pentru a da o textură cremoasă, folosim cartoful. Putem folosi orice tip de brânză după plac, de burduf, telemea învechită, parmezan, blue cheese, gorgonzolă sau, în cazul nostru, astăzi vom folosi brânză cremoasă de capră. Important este să fierbem legumele cu capacul pus, iar înainte de a blenda supa, să scoatem o parte din apă ca să putem regla ulterior densitatea supei. Untul și smântâna de gătit vor face supa mai gustoasă și mai cremoasă. Avem aici conopidă, cartofi și ceapă. În oala noastră adăugăm bucățile de conopidă. Trebuie să avem grijă că toate legumele să fie cam de aceeași dimensiune, iar ceapă și cartoful le tăiăm mai grosier. Acoperim legumele cu apă, pornim plită în prima fază la foc iute până începe să fiarbă apă, apoi îl dăm la foc mediu și lăsăm să fiarbă cu capacul pus. Adăugăm sare și piper alb pentru a nu și schimba culoarea. Punem capacul și lăsăm să fiarbă. Legumele s-au fiert, scoatem un pic din lichidul în care s-au fiert legumele și, în caz de nevoie, adăugăm ulterior, oprim focul și începem să blendăm. Acum adăugăm untul și blendăm în continuare cu blenderul într-o parte ca să-i dăm cremozitate. Urmează brânză de capră și smântână de gătit. De preferat este să fie de 35% grăsime. Verificăm consistența. După cum vedeți, e foarte cremoasă. Dacă totuși vă place supa mai lichidă, putem să adăugăm din zeamă în care s-au fiert legumele. Gustăm și mai condimentăm dacă este cazul. Gustul este perfect echilibrat. Cei care doresc mai sărat pot adăuga sare în bol. Atunci când folosim polonicul, putem scutura astfel încât să nu avem riscul de a împrăștia peste tot. Pentru a da un plus de gust și culoare, eu voi folosi un pesto de busuioc, dar putem folosi și o salsă de legume, salsa de trufe sau chiar ulei de trufe sau alte sosuri de casă. Voi adăuga și câteva semințe de chimen negru pentru un impact vizual mai bun. Adăugăm și microplante de ridiche roșie, bineînțeles și floricica. Este foarte important impactul vizual pentru că este primul contact cu mâncarea, după care urmează mirosul și, bineînțeles, în ultima fază, gustul. Rețeta completă cu gramaje și ingrediente o găsiți în descriere. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share, subscribe și să activați clopoțelul.